89 de ani, vă rog să o aplaudați. Vă mulțumesc că sunteți aici, vă sărut mult aici. Sunt de dimineață, am venit la slujbă și am stat și după masă. Așa, sunt bucuroasă. Oameni buni, cam așa arată trimișii lui Hristos pe pământ. Vă mulțumesc, sărut mâna. Am să vă dau o carte, deși acum aș vrea să vă dau o îmbrățișare și să vă spun că are grijă Dumnezeu de fiecare. Sărut mâna. De multe ori. Am mai fost și bolnavă, am mai făcut tratamente aici în spital. Dar nu vă lasă credința, da? Dus-o până acum, parcă nu-mi vine să cred. Ne-a făcut Dumnezeu și Măicuța Domnului biserică în deal la noi, acolo unde sunt, unde stau. Avem un preot de milioane, un suflet de om. Îl putem ști pe părere. Și m-a ajutat mult că eu aici de Valea nu mai puteam. Am înțeles. Sărut mâna, mulțumesc din suflet. Am înțeles. Sărut mâna, vă mulțumesc foarte mult pentru tot ce ne-ați spus. Sărut mâna. Vă rog. Parcă n-aș vrea să plec acasă fără să îi spun special, doamne inspectoare, și tuturor acelor care suntem în după amiaza aceasta la Dumbrăveni, un gând exprimat într-un mod poetic. Un mare om al lui Dumnezeu spune într-o extraordinară creație poetică, zice așa: o, nu uita, fii credincios, cu grijă și cu teamă, să lași în urmă un drum frumos, un gând frumos, căci pentru toate neîndoios, odată vei da seamă. Sărutăm mâna și mulțumim pentru toate gândurile frumoase exprimate aici în după amiaza aceasta. Vă mulțumesc foarte mult, da, e vorba de Sfântul Ioan Iacob Făzăditu, care spune: o, om, ce mari răspunderi ai de tot ce faci pe lume. Gata, nu vă agitați, am terminat. Vă promit. Sărut mâinile preacucernici, părinți, vă mulțumesc, domnule primar, vă mulțumesc, dragilor profesori, vă știți că sunteți dragii mei și așa veți rămâne, vă mulțumesc, copii și tineri care sunteți aici, vă mulțumesc dumneavoastră tuturor pentru răbdarea de a mă, și pentru îngăduința de a mă asculta. Vă doresc ca anul școlar care începe să fie un an cu pace și cu sănătate și un an lin pentru copiii noștri. Toate bune! Mulțumim din suflet, doamnă inspector, pentru cuvintele frumoase, ziditoare de suflet. Ne-ați umplut această după-amiază și ne-ați bucurat inimile nouă tuturor. Îl rog pe părintele consilier cu misiunea Filaret Ruscan să ne adreseze două cuvinte și apoi îl rugăm pe domnul primar. Mulțumim din suflet! Undeva într-o țară, aproape de țara noastră, sunt foarte multe sloganuri care spun așa: împreună suntem mai puternici, împreună vom reuși, numai împreună țara noastră va fi mai frumoasă. La noi sunt puține sloganuri de acest fel, dar astăzi, prin purtarea de grijă a lui Dumnezeu, care a vedeat permanent această sfântă zi, și dacă ați privit cu atenție cerul, ați văzut un curcubeu binecuvântându-ne această întâlnire ca semn al prezenței lui Dumnezeu. Unitatea este mai prețioasă decât orice în aceste timpuri. Unitatea este darul lui Dumnezeu pentru lume și unitatea este cea pe care Mântuitorul a dorit-o cu orice preț și o dorește permanent în viața noastră. Un cal trage o tonă, alt cal trage o altă tonă, dar împreună trag trei tone. Astăzi aici, prin purtare de grijă a înalt preasfințitului Calinic, a preasfințitului Damaschin, a domnului primar, a preoților slujitori de aici, mai ales a doamnei profesor inspector Daniela Ceredeiev și a dumneavoastră cei care sunt de față,
Cuvântul lui Dumnezeu, profund, ziditor, cuvântul lui Dumnezeu s-a sălășluit în inimile noastre și lucrează în inimile noastre. Cuvântul lui Dumnezeu în această duminică, pe care în calendar o găsim înscrisă și definită ca fiind duminica dinaintea Înălțării Sfintei Cruci, este un cuvânt menit să ne trimită spre zările înalte, să ne asumăm responsabilitățile cu toată credința, cu toată dăruirea, mama și tata, bărbat și femeie, trudind pentru copiii lor și trimițându-i să învețe carte. Și a pomenit aici doamna inspector despre marele ierar cărturar Bartolomeu Anania. Acesta povestea în memoriile sale: îmi făcea mama o literă, pentru că nu puteam merge la școală. Îmi făcea mama o literă pe o pagină și eu copiam litera după litera ei. Și apoi îi spuneam: mămico, mai fă o literă, să mai învăț încă o literă. Și atunci mămica considera de cuviință să ia mâna mea firavă cu mâna ei statornică și să mă învețe să mă închin în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Prea cu cerneți părinți, doamna inspector, eu am rămas cu un singur gând. Părintele Costică-i de milioane, înseamnă că nu-i mai dau bani să termină biserică. Părinte Costică, te descurge acum. Așa-ți trebuie. Dacă te-ai purtat așa de frumos că e în Oriașă, așa-ți trebuie. Oameni buni, a fost o întâlnire frumoasă astăzi, să știți. Pe mine mă bucur asta și, în al doilea rând, mă bucur că unul din preoții din sat astăzi a învățat ce înseamnă să faci întâlniri în parcul comunal, să faci întâlniri religioase sau, de ce nu, culturale. Toate astea au un cost foarte mare, oboseală, grijuri, dar eu sunt bucuros că Părintele Costică a învățat ceva și dumneavoastră. Multitudinea de oameni mă bucur astăzi că ați venit la închinare, la ascultarea Evangheliei. Mi-am dorit foarte mult ca Biserica Ortodoxă să ajungă în parc într-o zi. Părintele Canelic, în Înalt Preasfințitul Calenic, și-a dat binecuvântarea și a făcut un lucru extraordinar. Asta înseamnă că an peste an tot ne întâlnim aici, ascultăm Evanghelia, ascultăm cântări, ascultăm poezii, ne vedem la ochi. Cei cu care mă mai cert, venind aici, o să vedeți că nu-i chiar așa cum credeți dumneavoastră, și eu vă privesc foarte atent când veniți aici, pentru că sunteți în fața preoților, și eu asta vreau, să fiți în fața preoților. Pentru că atunci când vorbești despre pământ, ești la mine în birou, nu ești în fața părintelui. Și acolo te mai iei cu mine la ceartă, te mai iei, îmi demonstrezi cât de cuminte ești tu, că vii tu de nu știu unde, dar noi discutăm pe documente până la urmă. Ei, îți place, nu-ți place, până la urmă faci ca mine. Sau faci ca legea. Sunt onorat, sunt bucuros, sunt fericit, doamna inspector, că v-am ascultat astăzi. Ce să vă spun? Să vă dea Dumnezeu sănătate și să faceți asta cu multă dăruire. Că Dumnezeu din cer, într-o zi, vă va da și dumneavoastră binecuvântare. Vă dă sănătate acum, dumneavoastră, soțului dumneavoastră, copiilor, dacă aveți, părinților, dacă aveți, că sunteți un pic mai tânără, la mine părul s-a albit, la mulți dintre noi s-a albit părul, dar asta nu hotărâm noi. Să albește că viața trece. Dar am mai multă experiență în viața mea și pentru că n-am vrut să ies atunci, să le arăt așa că-s deștept, primarul e deștept, nu. Am prins microfonul acum și vă spun acum. Cea mai mare bucurie a mea ca persoană și ca funcționar public, ca demnitate publică, e atunci când ajut un om pe care nu-l cunosc. Zilele trecute mă sună cineva și îmi spune: domnul primar, la terapie intensivă este un băiat din sat la noi, îl cheamă Putare, mai suflă 15%, mai avea oxigen în sânge și te rog frumos, dacă poți să pui o vorbă bună. Eu am luat telefonul imediat, mi-l aduceam aminte că l-am văzut de câteva ori, dar n-am avut o interacțiune cu el ca să îl cunosc foarte de aproape. Dar am dat un telefon și
de la capătul firului, cineva m-a ascultat și dimineața când eram aici m-a sunat să-mi spună ceva, eu n-am văzut telefonul, dar când s-a terminat slujba l-am sunat. Și el îmi spune, domnul primar, să știți că lucrurile sunt bune. Cel din sat la dumneavoastră, pe care dumneavoastră nu știți cine e, că așa i-am spus, domnule, eu nu am din sat la mine, dar e prieten. Nu e prieten, eu sunt un om din sat la mine. Dar ți-i frate de la credință? Nu, e unul din sat la mine, domnul director. Contează? Și a zis, da, e bine, într-o zi două și revine și treaba este în regulă. Aia e mulțumirea mea. Când îi dai la unul care are, când îi dai la unul care îl cunoști, parcă nu-i mulțumirea aia ca atunci când îi dai la cineva pe care nu-l cunoști. Și tânărul avea dreptate. Unde ești, mă, ridic în picioare? Așa, mă, bravo, bravo. Acum, tu să nu aștepți să domnul spune că dăm mit, tu să nu ai pui, rămâi la 15%. Nu te duci mai sus. Că dacă te duci, ți-i ieși pe aia care ai. Trebuia să vă fac să zâmbiți un pic. Mulțumesc frumos. Să fiți, băi, tu ești din sat la mine. Tu ești din sat la mine și eu sunt mândru. Sunt mândru de tine. Trebuia să ne descățim frunțul un pic. A fost extraordinar, o zi frumoasă. Vă spun cu mâna pe inimă, pentru mine a fost ceva deosebit. Mai ales că Preasfințitul Damaschin, pe care îl cunosc, pe care îl iubesc, suntem prieteni, l-am văzut slujind aici, pentru a doua oară în comuna noastră, cu tot respectul și cu toată sinceritatea, a fost o slujbă frumoasă, deși știți foarte bine, eu sunt penticostal, dar nu asta e important. Eu sunt primarul unei comune care se numește Comuna Dumbrăvei. Pentru mine nu există pocăiți sau ortodoxi, există oameni din comuna pe care o conduc eu și sunt tare mândru și sunt tare onorat că fac asta și o voi face cu tot ce pot mai bine. Să știți, doamna inspector, că sunt momente în viața de primar când nu știi de unde să le iei și unde să le pui. Și eu dau vina pe... Da, știi că eu am promis la oameni. Zdator, doamne zdator, fă cumva, fă ceva. Că nu mai pot. Și cum fiecare săptămână tot plec la București și mă întorc, pe drumul singur în mașină, acum nu, că acum n-am permis, am șofer, dar în 5 octombrie scap. Și spun, doamne, dar știi că am probleme, oamenii cer bani, trebuie să mă ajut, mai plâng, mă mai rog. Plâng. Și dă cineva telefon. Ce faci, Pavel? Păi, vin spre București. Treci pe la mine. Treci pe la mine. Mă duc... Să știi că problema aia am rezolvat. Acum vă dau un exemplu la Părintele Costi. Părintele Costi că vine într-o zi la mine și îmi spune, domn primar, n-am bani de tablă. Costi că ai venit la locul potrivit. La omul potrivit, rezolvăm problema. Câtă tablă ai nevoie? Păi am, nu știu câți metri pătrați. Bine, poftim, dau și eu un telefon la rândul meu, că doar nu-s proprietarul băncii. Pot să antamez, să cumpăr... Da, dacă e pentru biserică, poți. Bun. Durează vreo două săptămâni, vine Părintele Costică, l-am văzut pe cameră, sunt năcăjit, urca pe scări, intră. Bună ziua, domnule primar. Bună ziua. Ce-i, părinte? Ce-i așa de plăștit? Ce-ai pățit? Fai de capul meu, nu mi-ajunge tabla. Poftim? Nu mi-ajunge tabla. Pe cum n-ai spus, mă, dacă îți trebuie 200 de metri pătrați? Păi da, da, meseriaș... O zis așa, eu când am fost termin, mai am două turnuri, sau nu știu ce mai avea. Băi, zic că tu mi-aduni comori în cer cu asta. Faci ce faci, mi-aduni comori în cer. Și asta e treaba mai bună. Iar dau un telefon. Nu-i ajunge părintelui tabla, pot să mai dau niște bani? Dă-i că rezolvă. Cam așa funcționează la noi, la Dumbrăveni, și asta e valabil pentru toți preoții, indiferent de religia care o îmbrățișează. Facem tot ce putem. Nu pentru mine, nu pentru Părintele Costică, ci pentru oamenii care sunt aici. Cel mai important sunt oamenii. Restul, câteodată pe noi ne lăsăm. Ne lăsăm, sunt momente în care e greu, e foarte greu. Dar dacă Dumnezeu ne ajută și ne dă binecuvântare, reușim să facem lucruri frumoase și pentru că se termină și slujirea preotului, și slujirea primarului, că o slujbă am și eu. O slujbă e și a mea. Părintele Costică slujește religios, el lucrează cu inimi, eu lucrez cu bani. Asta e situația. Suntem aleși pentru a face asta. Sunt sigur că se vor sfârși toate și într-o zi se va spune
preotul la Dumbrăveni, biserica numărul 5, parohia numărul 5, a fost și a slujit Părintele Costică și așa mai departe. Ce a făcut Părintele Costică? El a zis, biserica a făcut adresa cu tare. Dacă n-ar face-o, cine a fost Părintele Costică? A, las, na, s-a trezit într-o biserică și na, nici n-a dat-o cu var, n-a făcut nimic. Așa spun oamenii, vă spun eu. Așa spun nici despre mine, stați liniștit. Ce a făcut primarul? Păi a făcut cu tare, cu tare. A, nu, nu. Într-o zi mă întreabă un om, băi, ai făcut aia, ai făcut aia, dar ciorile din parc, când mi scap de ele, mă? Zic, băi, nea, ghiță, dar cum să fac eu, mă, să scot ciorile din parc? Nu-s la comanda mea astea, le comandă din cer, n-am... Nu, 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 nu ai făcut, dar nu, asta, dacă nu faci ciorile astea, nu. Da, asta e. Închei și vă mulțumesc din nou, îmi pare bine că v-am descățit frunțele, că ați zâmbit un pic, Gheorghiță Adâm și mie. Doamna inspector, veniți lângă mine. Vreau să vă dau un cadou. Să nu uitați că ați fost la Dumbrăveni. Scoate-mi bandera. Eu vă dau o Biblie frumoasă, un pic mai mică, pentru că Preasfântul Damaschin e în rang mai mare. Și atunci am făcut cumva să fie mai mică ca Sfinție sale. Așa cum îi spuneam dimineață Sfinție sale, această Biblie este tipărită în Coreea de Sud, într-o țară frumoasă, foarte frumoasă, unde oamenii sunt foarte religioși și când spun asta, toate credințele de acolo sunt oameni religioși. E o Biblie frumoasă pe care vă dau dumneavoastră să citiți din ea. Aceeași Biblie mai mare, albă, i-am dat-o cu toată dăruirea înaltă a Sfințitului Calinic și mi-a promis că are una acasă în care citești, din care citește. Eu i-am mai dat una pentru că el are timp să citească. Vă dau și dumneavoastră să vă dea Dumnezeu sănătate. Să iubiți bărbatul cu care sunteți de 26 de ani, așa am înțeles, nu? Am menționat bine. Să-l iubiți, să fiți fericiți, să vă bucurați de viață, de copii. Faceți ce faceți foarte bine. Și Dumnezeu vă da răsplată. Mulțumesc foarte mult. Vă ofer la rândul meu două volume ale Înaltului Sfințitului Calinic și am avut așa un moment de deja vu. N-am început întâmplător cu drumul Damascului. Vă numiți Pavel. Ar fi grozav să fiu Pavel ăla, dar nu sunt. Dimineață, foarte grăbit, s-a dus la frizer și zice, Doamne, zice, vă rog frumos să mă aranjați repede, zice că am o întâlnire foarte importantă. Și frizerița l-a privit. Zice, dar ce întâlnire aveți? Păi zice, mă întâlnesc cu soția mea. Zice, dar nu veniți de acasă? Zice, ba da. Păi zice, dacă veniți de acasă? Zice, da, dar știți, soția mea are Alzheimer de câțiva ani, am pierdut-o de vreo 3 ori, odată am căutat-o o săptămână, zice, și a fost la un pas să moară înghețată, zice, și atunci am hotărât să o duc la un azil, pentru că eu mai am ceva de muncit, zice, și uneori nu pot supraveghea tot timpul și ca să o țin încuiată, zice, parcă nu mi se pare drept. Dar în fiecare dimineață, la prânz și seara, mă duc și iau masa cu ea și acum, zice, trebuie să iau micul dejun și nu vreau să întârzi. Zice, chiar dacă ea uneori nici măcar nu mă recunoaște, nu știe cine sunt, nici nu-și aduce aminte de mine, nu știe că suntem căsătoriți, nu știe dacă am fost ieri sau alaltăieri. La care frizerița natural zice, păi, dacă tot nu știe cine sunteți și dacă tot nu-și amintește dacă ați fost sau nu, ce are dacă nu vă duceți azi? La care el, privind foarte atent la ea, spune, zice, ea nu știe cine sunt eu, dar eu știu cine este ea. Dacă am ști cine este cel de lângă noi întotdeauna, dacă am ști ce reprezintă cel de lângă noi, atunci cu siguranță că lumea ar fi alta. Acesta este gândul meu. Să rămână. Dragii mei, cam atât am avut pregătit pentru această primă ediție și mă repet, această primă ediție și așa mi-aș dori să se întâmple, să avem întâlnirile acestea măcar anual, mi-aș dori să fie și mai dese, dar măcar anual să fie aceste întâlniri, suflet lângă suflet și cred că tot ceea ce s-a vorbit aici, tot ceea ce s-a cântat aici, s-a recitat aici, va mers la suflet. Pentru că așa este. Suflet lângă suflet,
putem să-i mulțumim Domnului nostru Iisus Hristos pentru tot și pentru toate. Mulțumim Bunului Dumnezeu pentru această zi minunată. Mulțumim Înalt Preasfințitului Calenic pentru binecuvântarea acordată de a organiza acest eveniment și pentru sprijin. Mulțumim Părintelui Consilier cu misiunea Filaret. Mulțumim Preacucernicului Părinte Protopop, Preacucernicului Părinte Misionar Protopopesc pentru implicare și pentru sprijin. Mulțumesc tuturor celorlalți părinți coslujitori de aici din Dumbrăveni pentru că am organizat atât de frumos. Să știți că nu este ceva personal, eu doar am citit aici ceva de pe foile acestea. Este o organizare și o împreună lucrare a noastră, a tuturor celor care suntem aici în Dumbrăveni.